Astăzi jucăm Minecraft Pocket Edition. Astăzi o să ne facem propria noastră fermă de sugar canes. Ne trebuie și apă, dar nu facem cu apă pentru că este mai bine fără apă, că ne ducem la un lac și acolo vom construi ferma noastră de sugar canes. Intrai înapoi. Ferma noastră specială de sugar canes. Așa, mergem pe podul nostru. Crezi că picai în apă. Ce bine e că nu pici. Și o să facem ferma noastră chiar pe acolo. Uitați, acolo deja am găsit una, am plantat-o și am crescut foarte mare. Deci, și pe aici o să punem gard. Așa. Pe lângă sera noastră, se pare că a crescut ceva. Sera noastră. Așa. Punem așa. Aici nu mai punem, că aici ar trebui să vină gardul. Punem și așa. Așa. Și așa. Și acum vom pune așa. Pentru a crește bine și să nu mai... Aici punem acesta, că deja l-avem. Așa. Am pus aici stone-ul. Așa, punem așa, ca să nu ne intre nimeni în ferma noastră de sugar canes. Așa, așa și așa. Jos nu știu dacă o să ne mai punem. Aici trebuie să spargem, pentru că chiar nu putem intra. Așa. Așa ne-am făcut. Aici n-am mai pus pentru că nu punem, pentru că nu ar mai trebui să mai punem, pentru că nu va mai crește sugar canes-ul. Și l-am spart. Așa. Și acum va crește el singur. Dacă îl puneam acolo, stone-ul, nu mai creștea sugar-ul, pentru că se ducea apa și nu mai putea să mai crească. Așa că vom pune și aici așa. Și gata. Nu mai poate să mai intre decât prin apă și nu știu dacă chiar o să intre. Aici am terminat. Ne ducem și pe partea cealaltă, pentru că nu o să facem decât aici, pentru că o să dea frumos pe toate părțile. Așa. Și pe aici sigur o să stea. Aici se pare că nu merge, că nu are apă. Așa, așa. Aici așa, așa, așa. Aici nu o să pune pentru că o să vină așa. Așa. Punem noi așa și nu mai ne intră chiar niciun animal. Stăm fără grijă că poate să ni le ia oricând. Așa, trebuie să spargem asta. Așa, ne punem așa și după asta îl punem așa. Să punem și aici. Deja n-am mai crescut, ați văzut că s-a spart pentru că nu mai are apă și sugar canes-ul când nu are apă se distruge. Așa am făcut și în partea cealaltă, am pus și s-a distrus sugar canes-ul, dar n-are nimic, pentru că mai avem pe unde să mai punem sugar canes. Așa, mai punem și pe aici. Așa. Și ăsta. Și o să facem un semn. Și le punem denumirea apei acestea Dunăre. N-avem lemn. Mă duc după lemn. Pam.
Așa, e mai greu pe aici. Trebuie neapărat să fac o scară. Deci chiar trebuie să fac o scară. Avem aici un crafting table. Așa, ne luăm. Și ne luăm de aici lemnul. Pentru a ne face semn. Așa. Bam. Așa. Și avem aici și un semn. Și ne-am făcut și semnul. Să punem denumirea chiar aici. O să scriem. Aici o să scriem. Am făcut 3. Nu trebuie, dar în fine. Dunărea. Dunărea. Și la început o să scriem bun venit. Aș vrea să merg cu viteză, dar nu pot. Așa. Ne ducem cu viteză. Și punem aici. Bine ați venit. Așa. Ne ducem să ne culcăm. Ne revedem după ce ne culcăm. Deci îmi cer scuze pentru că acum am adus aminte. N-am mai postat de mult, de cred că acum 2 sau 3 zile, pentru că am avut teme și școală și îmi cer scuze. Și o să postez mai des pentru că este weekend. Și este mai bine acum. Aș vrea să vă arăt ceva. Să ne luăm bățul. O să mergem pe aici. Am o ascunzătoare secretă. Undeva, tot ca casa aceasta. Dar nu este pe aici, este în alt munte. De-aia am și făcut pe aici așa. Aici am putea să ne mai facem o cameră, dar nu vreau să ne mai facem. Așa. De aici trebuie să sărim în apă. Așa. Acum trebuie să ne ducem încolo. De acolo. Uitați chiar încolo. Așa. Uitați pe aici scările noastre prin care intrăm în casa noastră. Și uitați aici ascunzătoarea noastră secretă. Aici nu avem nimica. Aici în chesturi nu avem nimic, dar am putea să ne lăsăm orice vrem. Pentru că am făcut-o chiar zilele trecute, dar n-am mai filmat și m-am gândit să vă arăt decât cum arată, nu să fac și să filmez. Ne luăm un băț. Așa, și dacă mergem pe aici, intrăm chiar aici. Aici trebuie să acopăr, dar nu contează. Și pe aici intrăm, mergem direct în jacuzzi. Și uitați aici jacuzziul nostru, unde ne relaxăm în timpul nostru liber. Puteți vedea și de aici ferma de Sugar Kings, casa noastră și sera. Așa, aici uitați casa în care v-am arătat. Și pe aici, dacă vreți, putem să sărim chiar acolo pe pod, dar nu mai stau să mai sar. Aici nu știu de ce am pus obsidianul și acum nu am chef să-l spar pentru că mi-e cam mult. Și ne-am nimerit în apă. Dar nu contează, o să mergem să ne lăsăm și acest lucru. Ups. Nu contează.
Așa, unul mic. Îmi place foarte mult acest spat pentru că seamănă cu unul regesc. Uitați, ne punem aici și ne culcăm. Seamănă chiar cu unul regesc. Stau regi în el. Aici avem calculatorul și masa. Să ne le lăsăm aici. Iar sus, dacă urcăm, nu avem mare lucru. Tot ca un fel de casă. Aici, dacă intri, poți decât să privești de pe balcon. Avem și balcon. Așa. Aici avem decât un chest. Așa, cuptoare, torțele. Și cam atât avem pe aici. Aici avem o canapea. Așa. Avem aici și încă o canapea. Stăm aici și ne uităm la meciuri pe calculator sau putem să zicem că este chiar televizor. Aici avem propria noastră bibliotecă. Și mergem înapoi în casa noastră. Uitați aici skin-ul meu. Acesta este skin-ul meu. Pe aici mergem. Este puțin cam greu pentru că nu am făcut o cărare pe aici și cum ar fi să nu fie nimic și de aceea am zis să fie o intrare secretă și să o arăt într-un episod și v-am arătat-o. Bine ați venit! Uitați aici casa noastră. Este cam mică, dar nu contează. Mai avem o casă, un copac, dar și asta este foarte mică, nu avem ce să facem în ea. Avem un pat, o masă aici și un tort și cam atât avem prin casă. Pe acolo avem Sugar Games-ul. Așa. Ia să ne luăm noi aici o floare. Și acolo ne luăm și ne le punem noi la intrare. Așa. Luăm și floarea asta. Avem 6 floricele. Ups. Aici trebuie neapărat să-mi fac un pod. Aici voi sparge o torță. Voi pune această floare. Să fie mai înflorat și mai frumos. Voi pune și aici. Dar avem torță. Punem aici torța. Ne punem floarea. Ne mai punem și aici o floare. Așa. Vom pune și aici o floare. Este chiar foarte frumos. Vom pune pe copac torțele. Este chiar foarte frumos și este mai frumos cu niște floricele. Așa ne ducem și ne lăsăm. Uitați când intrăm, este foarte frumos. Ne ducem să ne lăsăm floricelele. Așa. Și cam atât pe ziua de azi. Nu uitați să apăsați butonul de like. Pa, pa!